cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață și-ți crește moralul să poți suporta. Vestea că Donald Trump a câștigat alegerile din Statele Unite ale Americii a ajuns la Piatra Neamț odată cu știrile vehiculate rapid pe calea undelor vis-a-vis de legăturile sale cu România. Trump ar fi avut o iubită româncă, acum câțiva ani, ba chiar și intenția de a investi împreună cu Gigi Becali în afaceri imobiliare. În plus, singura româncă din America pe care o cunoaște și căreia i-ar răspunde oricând la telefon este Nadia Comăneci. Așa că, ipotetic, n-ar fi de mirare să auzim că există intenții de dezvoltare a parteneriatelor americano-române, inclusiv sau mai ales la nivel de investiții. Că tot așteaptă românii să vină americanii de mai bine de 70 de ani, dar nu în bazele militare, ci la construit poduri și șosele. Iată ce cred pietrenii despre acest subiect. Să facă investiții în România? Să ajute sărașii, cel mai bun loc. Cum? Cum? Cu finanțare, cu case, cu... Dacă tu vrei să facă investiții. Asta e. Altceva... N-are ce să facă. Nu-i dă voia noastră. Sunt prea multe crizi, rădăcini și nu prea se potrivește unul străin, că îl înlătură repede ăsta la altul. De unul sâmbă, nu, n-are ce face. Ce să facă americanul la noi să facă investiții? Ăștia nu fac, ăștia vin să iei toți, doamne, dragi. Toți străinii vin să îmi facă investiții ca să ducă capitalul acolo, așa că nu văd eu ce să facă pentru România, bine. Doar ca investiții. Părerea mea este să investească în ceva, nu știu, pentru independența țării, în zona în care ne aflăm. Da, dacă faci investiții, automat o faci și economic, o faci și militar și toate, pentru ca să fii independentă și economic, și strategic, și toți cum vreți. Locuri de muncă pentru tineret, cam în toate domeniile. Și cu ăștia care nu prea au școală multă, studii și cu studii superioare, pentru asistenți medicali, pentru medici, pentru munca de jos, cum sunt muncitorii ăștia, calificați, necalificați, și pentru ei ar trebui să investească. Eu zic că ar reuși dacă ar avea voință. Voința este necesară. Ce să fac? Eu știu ce să fac. Nici nu-l cunosc. Așa cât l-am văzut la televizor. Adică, făcut ce-l cerem noi? Da. Să ne lasă în pace. Deci americanii să ne lasă în pace, că punem bățul pe ei. Să ne lasă în pace, deci altceva ce să mai fac. Nu sunt de acord cu chestia asta, investițiile, nu. Chiar nu sunt de acord, nu vă pot explica de ce, dar nu. Să-și vadă țărișoara lui, pe noastră s-o lasă așa cum este. Nu? Asta e treaba dânsului. Să facă dacă are. Poate locuri de muncă pentru noi, pentru asta. În orice. Cu toate. Numai cu femei să nu facă investiții. Să ducă marfa la noi, la ei, nu-i bun. Nu-i bun, a? Să vii cu dolari de acolo. Să investească la noi. Să investească la noi. Dar câte nu trebuie, câte s-au vândut și câte s-au stricat, trebuie să-l luăm la început. Sănătate, asta... Să facem spitale? Da. De asta, da, s-ar putea să facă, dar dacă vine la gaj aici, nu faci nimic. Cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață și-ți crește moralul să poți suporta. Adică, cu ce-l cerem noi? Da. Să ne lasă în pace. Deci americanii să ne lasă în pace, că punem bățul pe ei.